Salut, sunt Marian și am rămas aici în peștera asta în care am făcut-o eu cu mâna mea și așteptăm să se facă asta episodul... Ce episod o fi? 2. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Trebuia să dau cu shift-ul. Perfect, sună telefonul. N-am ciunglalete. Hai să mai luăm niște cobblestone. Bă, da, e zi, mă. S-a făcut zi. Așa, gata cu cobblestone-ul. Opa. Băi, vezi că îmi consum din de-astea, mă. Yeah, am făcut level 7. Luăm asta. Asta. 4 dirt. Dă-mi coa. Nu lăsăm nimic. 1. Perfect. Hai să mergem într-o parte după ce omor asta. Mor, mă! Firar tactul. What? Ok, și aici e groapă. Unde să ne facem casă? Ce faci, mă? Mori. Așa. Hai să luăm și astea. Și mai văd niște de-astea, cum le zice. Am luat și levelul. Păi, cum? Yeah. I'm coming, motherfucker. Dai, son of a... What are you, ăsta? Ce sunt astea, mă? Oi. Băi, nu mânca din asfalt, mă. Așa, hai să... Hai să mănânc și vaca asta că mi-e foame. Da. Am uitat. Mor, mă. Vaca. Mâncare. Mai luăm copac? Stai, mă, unde? Deci pe E mă uit. Hai să ne facem casa, uite, pe ăla. Nu. Hai să facem o casă repejor provizorie. Așa. Sorry, mă. Nu intra în apă. Da. Așa. Deci trebuie să începem construcția măreței case. De ce am asta pe 2? Băi, s-a dus turnăcopa așa repede? Bă, e nașpa. Hai să mai omorâm niște vaci. Sau să-mi fac aici casă. Da, sunt peșterile astea proaste aici. Dă-te, mă, de aici, pe unde o iau. Asta a fost prost. Parcă știu locul ăsta. Dar n-are voie. Da, nu-l știu. Surci! Așa. Mor, vacă proastă. Uite, las 2 aici ca să... 3 să fac acolo. Bă, da, sus e. Da, nu pot să fac casa aici. Da, unde să-mi fac casa? De ce plătesc toate chestiile astea? Nu o să înțeleg niciodată. Acolo? Uite aici. Oh, ce frumos e locul. Și las și copacii. Băi, nu-ți rupe gâtul. Hai să mâncăm. Nu mâncam. Că nu-i frumos să mănânci de față cu vacile. De vacă proastă. Luăm copacul ăsta. Hai că restul cade și singur. Luăm copacul ăsta. Da, asta a fost prostia. Trebuie să adunăm dirt. Pac. Deci. Dă-te-mă de aici. Deci, acolo e zăpadă. Ok. Ok. Să tai așa. Și o să tai 3 rânduri de-astea sau câte pică. Numai să nu dau de cadă, de stone.
Hai că nu dau. E bine. Hai să începem de sus. Să fie treaba bună. Așa. Să nu cad. Și o să facem casa din ce o să facem noi casa? Am pe aici vreo plajă? Cred că din nisip. Dar nu nisip. Facem acolo mai nisip, mai așa, mai așa. Deci câte rânduri, mă? Deci îl iau și pe ăsta. Ceapa, mătii. Iau și rândul ăsta și după aia o să... Asta a fost prostia. Și vacile alea nu-mi place cum se uită la mine. Mai luăm un rând? Să mai luăm un rând. Da, hai să mai luăm un rând. Ca să fie treaba bună și să nu fie rea. O să acoperim partea asta și da. Asta că vedem acum. Aoleu. Am că murim aici. Băi, câte rânduri mai au, mă? Nu mai au, decât ăsta și gata. Că după aia vine prea mult. Și mi-e o lene de mă doare. Bă, dar știi ce-i prost? Prostia e că... Așa. Ca să avem și mâncare gătită, ce mai e? Atâta. Mâncare și... Am apăsat pe... Băi, se sparge asta. Nu te sparge. Ma, ceapa ta. Ah, mai avem una. Da, și asta nu o să apucăm să terminăm tot. Opa, mi-a sărit mouse-ul. Hai că mai e mult. Uite mărul. Dă-mi mărul. Bun. Avem și un singur. Oh, mâncare. Câte? Acum avem 6. Atâta. Nu mai tai. Dă mâncare. Ia ce tâmpenie, cât dirt am adunat. Băi, unde e de mâncare, mă? Bă. Hai că mănânc. Hai că e bun. Pumpkin. Pumpkin. Nu suportă, mă. Adică nu suportă. Hai că se duce și lopata asta. Pumpkin. We are the pumpkin guy. Pumpkin guy. Pumpkin guy. Give me the pumpkin. Pumpkin guy. Pumpkin guy.
Pumpkin guy. Yeah, we're the pumpkin guy. Pumpkin. Ah, water. This is water. Ok. Deci... Da, nu văd nimic. Lăsăm acolo. Sări aici, sări. Da. Hai că arată bine. Me like it. Tu ce faci, mă? De ce nu te transformă? Și unde e? A, uite aici. Punem lângă. Pac! Ce frumos arată. Ne mai trebuie 2 lopeți. Și un târnăcop. Și o să facem și ordine. Și mai 2 sabie în cască. Și topor nu folosim. Și atât. Atât. Aia se face seara. Asta e prost cu seara. Trebuie să ne grăbim. Hai, repede. Logică masonă! Taci puțin. Și acum o să abordăm aceeași abordare. Mamă, că un cobblestone. Ok. Hai să facem aici o cămăruță. Sau un fel de 2 feluri. Și vreau și în partea asta niște spațiu. Și logic că nu ne-am luat loc cu mine. Damn. Aia mai fac unul. Că și Maria are spațiu, mă. Cum să nu? Și îl punem fix aici. Și bine că te-ai închis. Poate găsesc vreun zombie pe aici. Ok. Și dăm 3 de-astea. Care erau sus și 3 de-astea și facem patul. Primul pat. Hai să dormim. Live bed. Atâta a fost din episodul ăsta. Hai, pa, mă. Pa.